Salut! Suntem întrebați aproape zilnic de către clienții noștri despre securitatea în utilizarea bateriilor litiu-fier-fosfat și despre posibilitatea ca acestea să ia foc. De cele mai multe ori, pe lângă asigurările atât ale noastre cât și ale producătorilor cu care lucrăm din această industrie, că totul este în regulă și că aceste celule și această tehnologie litiu-fier-fosfat este cea mai sigură sau, aproape cea mai sigură din acest moment disponibilă pe piață la nivel comercial, nu vorbim aici despre teste în laboratoare, condiții ideale de exploatare, etc. Acestor clienți le mai trimitem câteodată și videouri cu tot felul de teste făcute în acest sens pe YouTube sau pe social media în general, în tot felul de colțuri ale lumii. Însă, deoarece noi, la Stone Age Energy, nu ne mulțumim niciodată doar cu teste făcute de alții, ci întotdeauna punem în bază mai mult pe ce testăm noi aici, în sistemele noastre proprii, am decis să facem noi efectiv un astfel de test în care să vedem dacă tehnologia litiu-fier-fosfat este sigură, așa cum spun producătorii, dacă ia sau nu ia foc și mai ales dacă întreține focul sau nu. Și dacă poate sau nu acel eventual foc sau incendiu să fie stins. Aceasta cred sincer că este cea mai mare temere în acest moment cu privire la baterii și la stocare în general în domeniul sistemelor fotovoltaice. Și nu glumim, avem clienți și nu puțini cărora le-am făcut compartimente separate pentru baterii, tot felul de containere puse afară de obicei din casă sau din locuri ușor inflamabile, tocmai pe acest motiv, pentru că ei aveau impresia sau păreri sau tot felul de citiseră tot felul de review-uri cum că bateriile iau foc și atunci, ca să fie toată lumea liniștită, le punem în containere separate. Ei, având în vedere toate aceste lucruri și având în vedere faptul că noi la Stone Age Energy ne importăm și ne asamblăm singur bancurile de baterii, am decis să sacrificăm pentru acest experiment o celulă de calitate premium, un EVE LF280K cu 8000 de cicluri pe care noi le folosim în aproape toate bateriile noastre industriale. Bine, mai nou am început să folosim și baterii de la CATL cu 10.000 de cicluri, dar în continuare folosim și cele de la EVE. Așadar, celula pe care am testat-o aici în video acesta e un EVE LF280K, calitate premium, de producție recentă, 2-3 luni. Acestei celule, la una dintre asamblările noastre, i s-a rupt un șurub și n-am mai apucat să sudăm la loc. E o procedură destul de complicată și când ni se adună mai multe le sudăm. Ei, pe asta am decis să-i spunem bye-bye și să băgăm efectiv urghiul în ea să vedem ce se întâmplă. Așa că, după ce, așa cum vedeți, ne-am luat toate măsurile de precauție, ochelari, distanță față de baterie, filmat de la distanță, etc. I-am dat o gaură. Bine, noi am încercat să-i dăm mai multe găuri, dar burghiul s-a blocat și nu prea am mai dorit să stăm pe lângă baterie în momentul în care începe să fumege și să scoată un fum negru și necăcios. Dacă vreți să vedeți ce s-a întâmplat până la final, spor la vizionat. Dar pentru cei care nu au chef să se uite la un fâsit în continuu de aproape 10 minute, vă pot spune de acum concluziile. Celulele de litiu-fier-fosfat nu iau foc, nu întrețin focul, se umflă într-adevăr, zici că o să explodeze, se umflă, scot un fum necăcios și foarte urât mirositor, nu poți să stai, cu siguranță și de la distanță de vreo 5-6 metri de cât filmam, tot simțeam mirosul, dar cam atât. După aproximativ 15 minute, toată reacția se termină și cam atât a fost efectiv reacția și arderea, dar fără flacără. N-am văzut nicio secundă, vă puteți uita și pe video, nu am văzut nicio secundă, nicio flacără. Acum, este posibil ca reacția care e diferită față de ce am mai găsit pe internet, este posibil ca această reacție să fie și datorată faptului că noi nu am mai reușit să scoatem burghiul și a rămas burghiul acolo, astfel încât în permanență a fost un contact între toate straturile dinăuntru celulei.
posibil. La alte teste pe care le-am mai văzut noi pe YouTube, Bravo. se făceau găuri, pur și Miros simplu groaznic. scoteau burghiul și după câteva minute începeau să iasă, sau secunde începeau să iasă același fum, fără să ardă într-adevăr nici acolo, dar parcă fumul nu era așa intens. Ce drept, celula noastră a fost o celulă mare de 280 de amperi, cele pe care le-am mai văzut noi testate au fost celule mai mici din acelea stil pungă. Ei, cam asta s-a întâmplat. Acum, peste câteva zile, după ce nu va mai exista absolut niciun pericol pentru noi sau și colegii noștri, vom încerca să o tăiem și să vedem efectiv ce se află înăuntru acestei celule și, bineînțeles, vom filma și această experiență. Stay tuned! Arde de 5 minute, 6 minute. Este ceva lichid. Toată. Și cam atât. Deja începe să diminueze reacția. Dacă era să bubuia până acum. Cu ceață să nu mai juc, că filmezi. N-are. Are 7 minute, deci de 7 minute de reacție. Da, posibil că dacă scoteam burghiul, nu avea reacția asta, da? A rămas burghiul înăuntru. Hai să o tragem cu ceva, să o tragem acolo. O chestie lungă, să o tragem acolo, că văd că mai durează. Deci nu ia foc. Un miros groaznic. Ceva. Și o grămadă de fum. Niște soluții de astea. Împinge-o afară. Acolo, dintre. Dă-o mai încolo un pic. Și o lăsăm acolo. Siguranța aia întoarce înspre drum, că acolo este valva de protecție. Aia albastră. Așa, lasă acolo. Bun, da. Da, se pare că se diminuează. Începe să se dezumfle. Yep. Deja începe să își piardă din putere. Test real cu baterie litiu fier fosfat EVE 280K, făcut astăzi 21 mai 2024 de Stone Age Energy. Bateriile litiu fier fosfat sunt sigure. Nu-i plăcut să stai lângă ele dacă le găurești, dar cu siguranță nu iau foc. O mai lăsăm să vedem ce face și deja sunt aproape 10 minute de reacție. Cam gata. Deja după
aproximativ 15 minute de când am găurit-o. Reacția e cam gata. Mai fumegă un pic, dar e cam gata. Nici o urmă de foc, nici o explozie, nimic grav, doar fum, un fel de fum înnecăcios, foarte nasol așa, la miros. E posibil ca reacția asta exagerată să se fi făcut pentru că am lăsat burghiul și posibil ca tot timpul fiind contact între straturi, de asta să fi fost o reacție așa exagerată, pentru că la ce alte teste erau pe YouTube erau mult mai mici reacțiile, ce drept și celulele erau mai mici. Asta a fost o celulă EVE LF 280K. Nu știu dacă se vede, dar LF 280K de 280 de amperi. Generație nouă de vreo 2 luni o avem aici și la montaj i-a căzut i-am rupt, s-a rupt de fapt un șurub, așa că am decis să o testăm și se pare că sunt ok, temerile nu sunt întemeiate, celulele litiu, fier, fosfat sunt sigure.